Bun găsit, doamnelor, domnilor! Octavian Stănciu sunt astăzi, vorbim evident despre fotbal, pentru că ieri pe stadionul național de rugby, Arcul de Triumf, a fost un Dinamo Politehnica 1-1. O mare gură de oxigen pentru Poli, chiar dacă, sigur, șansele de evitare a retrogradării acum, după ce am văzut ieri la finalul etapei și la finalul sezonului regulat, totodată după ce am văzut componența grupei de play-out, șansele sunt relativ mici, pentru că sunt 8 puncte față de locul de baraj. Era mult mai bine să prindem ori locul 17, ori locul 20, ultimul, și eram în cealaltă grupă mult mai echilibrată jos în subsol. Invitat este chiar cel care a marcat acel gol, a spune, senzațional, să nu ne ferim de cuvinte, este un gol de generic, este jucătorul nostru Cătălin Oanea. Bine ai venit, Cătăline! Bine m-am găsit, vă mulțumesc frumos de invitație. Spune-ne, te rog, ai intrat pe parcurs și ai prins acel șut năucitor care ne-a reaprins tuturor speranțele. Da, într-adevăr, am intrat din postură de rezervă, dar am fost anunțat dinainte de meci de către domnul Octavian Menga că o să intru pe parcurs și o să intru chiar mijlocaș. Păi bine, tu în fiecare meci joci. Că da, ești titular sau intri pe parcurs, nu cred că foarte rar s-a întâmplat să rămâi rezervă neutilizată, să zic așa. Da. Și am avut ocazia de a trage la poartă, a ieșit acest gol. Sunt mândru, sunt fericit, pentru că știu ce înseamnă pentru fanii Politehnicii un meci cu Dinamo. Dar nu știu acum cât de mult pot să mă bucur pentru acest punct. E un punct câștigat pe un teren greu, dar nu cred că ne ajută foarte mult în situația actuală din clasament. Pentru noi este un rezultat bun, un rezultat pentru încredere, pentru că ne așteaptă 6 meciuri de foc în play-out. Și sunt ca 6 finale. Nu avem voie să facem pas greșiți dacă vrem să mai sperăm la ceva. Într-adevăr, este greu, dar trebuie așa să sperăm este. Până la de-aia capăt. De-aia fotbalul e atât de frumos că lasă loc uneori unor adevărate minuni. De ce să nu sperăm? Nu-i nimic senzațional să câștigăm toate cele 6 meciuri și să ne salvăm. Sigur că trebuie să fim realiști, dar de ce să nu visăm? Echipa a arătat o creștere, a spune, esențială în joc, atât în meciul cu Iașu, un adversar foarte greu, poate chiar cea mai bună echipă din acest campionat, cât și cu Dinamo, de asemenea, o echipă bună, o echipă care juca calificarea în play-off. Vreau să te întreb, Cătăline, legat de atmosfera de ieri. Sigur că am văzut cu toții, cei care nu am fost pe stadion, pe Arcul de Triumf, am văzut meciul la televizor, dar știm că nu e același lucru când ești acolo în tribune și vezi acel stadion plin, coreografii deosebite, eu știu, elemente de pirotehnie, foarte frumos, cele două galerii. Noi am avut o galerie care a făcut masiv deplasarea, susținută și de frații lor de la Rapid, unde ai jucat tu. Chiar am vorbit cu Seba Novović, azi fostul lider al drucheriei și unul dintre liderii drucheriei actuale. Aproape că nu auzeam ce vorbește la telefon, săracul nu mai are voce, după cât a încurajat echipa el. Și te rog, spune-ne, cum s-a simțit atmosfera? A fost și o vreme superbă. Minunat, minunat. Stadionul arhiplin. Pentru meciurile de genul acesta te apuci de fotbal. Sunt meciuri de povestit la nepoți, să spun așa. Și suporterii noștri au contat foarte mult, pentru că i-am simțit aproape, am văzut și că au venit și cei de la Rapid și mare parte din rezultat li se datorează și lor. Vreau să te întreb de ce crezi că am avut un început atât de rău de sezon, mă refer la sezonul de primăvară, nu mai mă întorc în timp, de acel meci de la Dumbrăvița, unde până să ne dezmeticim eram deja conduși cu 3-0 la pauză. Într-adevăr, multe de spus nu sunt. Nu știu dacă pot să găsesc o explicație. Veneam după un cantonament chiar foarte bun. Meciuri de pregătire nu atât de puternice, dar da, ne-am făcut bun, așa o idee. Da, sigur, au fost semnale de alarmă. Am pierdut acasă, nu? Cu cei de la Corvinu, cu SCM Zalău, echipe bune, foarte bune de Liga a treia, care au clar obiectiv promovarea. Dar să fim conduși 3-0 la Dumbrăvița după 45 de minute, nici în cele mai negre coșmaruri nu ne-am fi așteptat. Nimeni nu se gândea la așa ceva, mai ales cum am început jocul, chiar l-am început bine, ne gândeam că nu avem cum să pierdem meciul acesta. Doar că pe parcurs, nu știu, s-a instalat așa o stare de
emoții, să zic, vă frică. Deci ne-am adaptat foarte bine la teren, terenul fiind unul impracticabil. A fost groaznic. Groaznic. Iar asta a dus la rezultatul final. Vreau să te întreb, cum ai luat decizia, tu fiind din Bacău deloc, să vii tocmai la capătul celălalt al țării? Chiar am vorbit noi doi înainte de emisiune și mi-ai spus că ajungi foarte, foarte rar acasă, pentru că e distanța foarte mare. Iată, astăzi, luni, când dumneavoastră, stimați telespectatori, vedeți această emisiune, echipa a primit o zi liberă după meciul de la București. Au ajuns aseară, târziu, după miezul nopții, băieții cu autocarul și, în mod firesc, antrenorul Tavi Benga le-a oferit o zi liberă înaintea primului meci care va fi în play-out. Nu, normal, cam toți jucătorii care nu sunt din Timișoara au tras și ei o fugă până acasă. Tu nu ai putut să faci asta pentru că e distanța prea mare. Da. Cum te-ai adaptat la Timișoara? M-am adaptat foarte bine. Spre deosebire de București, Timișoara mi-a plăcut încă de la bun început. Totul e diferit aici, lumea mult mai caldă, am mai spus-o în alte interviuri. E frumos, îmi place. Nu m-aș vedea să mă stabilesc aici, m-am gândit să mă stabilesc aici. Nu se știe niciodată ce îmi rezervă viața, dar da, e frumos, îmi place. Cătăline, vreau să vorbim acum mai mult despre tine, despre cariera ta, despre viața ta. Ești foarte, foarte tânăr, ai 24, nu știu când vei împlini 24 de ani, știu că ești 99. Am împlinit 24 de ani acum pe 14 ianuarie. Păi îți spun, eu ți-am spus la mulți ani, acum mai amintesc pe pagina clubului atunci, dar iată și acum cu atâta întârziere, deci ai împlinit 24 de ani. Da. Ești încă foarte, foarte tânăr pentru activitatea de fotbalist și așa, tu ca și persoană. În primul rând, joci atât funda stânga cât și mijloca stânga. Care este postul tău preferat? Funda stânga, clar. Pentru că acolo am jucat încă de la juniori. Mereu, la fiecare echipă la care am evoluat, întotdeauna antrenorul îmi spunea o să te încerc și mijlocaș. Întotdeauna au fost meciuri în care am jucat și mijlocaș, dar funda stânga mă simt în largul meu. Însă urci și ai apetitul ăsta ofensiv. Mi-amintesc de un gol al tău, un gol mai frumos decât ăsta de pe Arcul de Triumf de ieri cu Dinamo. În august 2021 abia venisei la Poli, la Călăraș, când ai închis tabela la 3-1. Ai avut o incursiune în stânga, ai ajuns într-un unghi mort, la distanță mică de poartă și ai făcut un lob fantastic peste portar. Mi-amintesc acel gol, evident că ți-l amintești și tu. Ai înscris și altul mai frumos decât ăsta? Nu. Sunt singurele mele goluri la Liga a doua. Da, aici la Politehnica, da. Da, păi te specializezi pe goluri de generic. E foarte bine lucrul ăsta. Hai să vedem. Ai început fotbalul, din câte știu, la Aerostar Bacău. Nu știu dacă nu cumva a existat și un alt club înainte. A fost liceul cu program sportiv Bacău. Celebrul liceu sportiv din Bacău, care de-a lungul timpului, în special în anii 70-80, a dat foarte mulți jucători pentru fotbalul românesc, inclusiv jucători de echipă națională. Da, într-adevăr. Da. Iar apoi ai făcut pasul la Aerostar. Apoi am făcut pasul la Aerostar. Unde ai debutat la Liga 3? La 16 ani. La 16 ani deja la senior Liga 3? Liga 3, da. Să spunem că de la Aerostar Bacău a venit la Poli la doar 18 ani. Actualul manager general al clubului, Costel Pantilimon, se întâmpla în iarna anului 2006, când Gică Hagi era manager la FCU Politehnica, așa se numea pe atunci clubul. Iată, Aerostar, un club de tradiție în Bacău. Din păcate, Bacăul, ca și Timișoara, a pierdut foarte mult teren în fotbal românesc. Bacău a fost un centru de mare tradiție. Spun doar pentru cei mai tineri că în 1970 a ajuns în primăvara Cupei UEFA. Mă rog, nu se numea Cupa UEFA, pe atunci se numea Cupa Europeană a Târgurilor. A ajuns în primăvară cu Emeric Dembroski în rol de mare vedetă, care apoi merge în acel an la Mondialul de la Guadalajara și după 4 ani vine la Poli. Aș putea să vorbesc mult, dar n-are rost, despre fotbalul din Bacău. Din păcate și Bacăul la infrastructură și la nivel de performanță a pățit ce a pățit și Timișoara în ultimii ani. Sunt speranțe că se va redresa situația acolo. La Bacău, acum am văzut că sunt 3 echipe care evoluează în Liga 3. Da, Dinamo, CSM și Aerostar. Da. Însă Aerostar anul acesta n-a prins play-off-ul Liga 3. Da.
Din câte am înțeles, echipa primăriei CSM Bacău e mult mai sprijinită. Da, sunt chiar pe locul 2 și au sprijinul autorităților locale. Să vedem, acum să sperăm. Părerea mea ar trebui să facă o echipă care să reprezinte Bacăul, o echipă puternică și, bineînțeles, să reușească să facă stadionul pe care toată suflarea bacăoană îl așteaptă. Ca de aici, ca aici, de altfel. Așa este. Mi-amintesc că prin 2018 aveai 19 ani, ai făcut pasul către Sportul Snagov, o echipă bună pe atunci de Liga a doua, una dintre efemeridele acestei perioade post-decembriste, știm cu toții de multele echipe din județul Ilfov, Victoria Brănești, nu știu care au mai fost, CS Otopeni, care au apărut, au dispărut. Snagovul chiar conta atunci la nivelul eșalonului secund, iar după un an te-ai dus la Rapid București, erau în Liga Secundă. Spune-ne despre ce ai trăit acolo, ai stat, dacă nu mă înșel, tot un an și la Rapid, până în iarna, la începutul anului 2020, înainte de pandemie, când ai plecat la Chiajna. Da, după plecarea mea de la Snagov, m-am dus la Rapid, erau încă în Liga 3. În Liga 3 erau încă în Liga 3, m-am dus în retur în Liga 3. Am înțeles. De a stat 6 luni în Liga 3, am promovat cu ei și după am mai stat un an în divizia a doua. Minunat. Rapidul te face să te simți fotbalist prin tot ceea ce înseamnă. Suporteri, tradiție, absolut tot. E foarte frumos să joci acolo. Te simți fotbalist, te simți într-adevăr fotbalist. Dintre actualii jucători ai Rapidului cu care ai jucat în Liga a treia, chiar și la început în Liga a doua, cine mai este acum în lot? Pănoiu. Da. Sefer. Și Sefer era și deja. Sefer, da. Drăghia? Uh-huh. Atât. Ionuț Voicu s-a retras? Da. Da, cam ăștia sunt. Da. Ai avut așadar parte de două cluburi dintre cele mai iubite din fotbalul românesc din toate timpurile, Rapid și Politehnica Timișoara, două peluze extraordinare. N-ai apucat, din păcate, să joci și pe noul Giulești, nu? N-ai apucat că... Da. Ai jucat în acel amical când s-a... De deschidere, da. Ai jucat. Da, ai da, jucat da, atunci da. Când Poli a avut onoarea să inaugureze în luna martie anul trecut. Iată, deja a trecut un an de atunci, imediat e un an de atunci. Doamne, ce mai trece timpul. Te-ai dus la Chiajna. Iarăși o echipă cu pretenții, care retrogradase chiar în acea vară, dinainte, da. Retrogradase din Liga 1. Iar după... un an și jumătate la Chiajna, în vara 2021 ai venit aici la Politehnica. Ai găsit o concurență pe postul tău de fundaș stânga, era pe atunci Panfile. Da. Apoi a venit și Carol Taub, cu care și acum te duelezi. De asemenea, la mijlocul stânga este și Cosmin Bârnoi, și Daniel Benzar, și Stoianovic, și cred că mai sunt și alții care pot fi utilizați acolo. Ai, iată, o concurență serioasă. Concurența e benefică, am spus-o tot timpul, pentru că te face să evoluezi de la meci la meci, la antrenament. E ceea ce trebuie. Asta trebuie într-o echipă care are pretenții, concurența pe posturi și cel mai bun sau cel mai în formă la momentul respectiv să joace titular. Nu ești supărat că nu joci titular, meci de meci? Îmi doresc să joc. Evident, e clar că îmi doresc să joc. Dar sunt deciziile antrenorului. Accept tot ce pot să fac este să mă antrenez în continuare la fel de mult, chiar mai mult. Iar atunci când îmi vine rândul, să intru în teren și să nu mai las tricoul de pe mine, cum se spune. Da, te văd o persoană foarte pozitivă și cred că de astfel de jucători ca și caracter și ar dori orice antrenor. Spune-ne, te rog, despre tine. Ești student? Văd că vorbești foarte bine. M-am înscris la Facultate de Sport din Bacău, fix în perioada în care a trebuit să plec la Snagov. Iar am fost la cursuri timp de o săptămână. Iar după săptămâna a trebuit să plec și n-am mai putut continua studiile. Așa că am oprit. Eram la zi acolo. N-ai încercat să te transferi la Universitatea de Vest, la Timișoara? Nu, am încercat, dar sunt în planurile mele. E în planul meu să reîncep studiile. Da. Hai să vorbim despre idolii tăi. Dacă ai, eu știu, Roberto Carlos, mă gândesc, a fundat stânga, nu știu.
Roberto Carlos nu prea l-am prins, nu prea l-am prins. Erai mic, eram destul de mic, mai dar recent. Că l-ai văzut. Da, pe da, film. Da, clar. Marcelo, mai recent. Asta voiam să spun. Acum mai recent e Marcelo și mă identific așa cumva prin el, pentru că am același, încerc să am același stil de joc ca lui, pentru că la fel și el este un jucător căruia îi place mingea, îi place să dribleze. Și asta încerc și eu să fac. Acum, da, păstrând proporțiile, dar da, Marcelo este jucătorul meu preferat. Atunci bănuiesc că Real Madrid e echipa preferată. Da, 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 da. Da. Iată că Poli la capitolul fundat stânga stă foarte bine, foarte, foarte bine. Carol Taub și Cătălin Oanea, doi jucători deja cu experiență, mai ales Taub, nu? Doi jucători care au lipsit mult în meciul cu Politehnica Iași. Ambii ați fost suspendați, culmea. Ambii fundați stânga din lot în acel meci au fost suspendați. Și Tavi Benga s-a văzut nevoie să improvizeze, trecându-l pe stânga pe Denis Radu. Nici nu știu că Denis a mai jucat vreodată acolo. Despre meciul cu Iași, că nu te-am întrebat nimic și totuși e destul de recent și meciul ăsta au trecut doar vreo 9-10 zile de atunci. Meciul cu Iași a fost unul greu, după cum ați văzut și dumneavoastră, dar echipa a jucat. Spre deosebire de Dumbrăvița. Echipa a avut atitudine. E clar, nu putem fi supărați când ne bate o echipă mai bună. I-am văzut pe cei de la Iași, într-adevăr, au din 20 de jucători, 18 sunt jucători de Liga 1 sau cu ștate vei la Liga 1. Dar cu puțin noroc, la scorul de 2-1, am mai avut ceva situații de a marca, puteam scoate un egal. După părerea mea, nu era scorul corect și nu reflecta ceea ce a fost în teren, dar... Era un punct totuși. Am avut începutul ăla rău de meci. În minutul 15 era deja 2-0 pentru Iesenie. Și sigur că atunci când practic încep de la 0-2 meciul e foarte greu să... Dar echipa a avut atitudine, a avut ocazii. Asta e din păcate fotbalul. Trebuie să înțelegem că sunt orașe cum e Iașiul în care se investește mult mai mult. Uitați-vă în presă ce buget au alocat de primăria locală. Mult mai mult decât la Timișoara și atunci e normal să apară și rezultatele. Ne întrebăm toți când Timișoara va reveni în prim plan. Păi nu are cum să revină în prim plan până când noi toți nu punem umărul pentru asta, până când nu vom avea... Nu, bun, și stadion. Sunt orașe care au stadioane, dar n-au echipă. Vă spun eu, Drobeta Turnul Severin avea un stadion... extraordinar și îl are încă și acum. Nu are nicio echipă, cred că, în primele patru ligi. Sesizăm cu toții, Cătăline, tu poate mai puțin, pentru că sigur n-ai prins vremurile în care la Timișoara fotbalul era extrem de iubit, în care stadionul era plin și nu mă refer doar la epoca Marian Neancu, dimpotrivă, înainte se întâmpla mult mai des lucrul ăsta. Dar oamenii pe stradă, eu știu, oamenii de afaceri, autoritățile locale, suporterii, pentru că acum, iată, în peluză sunt în peluză. Așa zisa peluză, pentru că e practic tribuna a doua de la Stadionul Știința. Acolo sunt vreo 300 de oameni, dar înainte era peluza sud la Stadionul Dan Plutinișanu plin, erau 7000 acolo. Deci a scăzut interesul dramatic pentru fotbal în Timișoara. Da, simți lucrul ăsta? Simt lucrul ăsta, nu doar la Timișoara, lucrul ăsta se întâmplă aproape în toată țara. Dar, într-adevăr, oamenilor din Timișoara lipsește fotbal, lipsește Poli, pentru că sunt obișnuiți ca Poli să fie pe prima scenă a fotbalului românesc. Să sperăm pe viitor, poate cu îmbunătățirea infrastructurii, cu un stadion nou, putem atrage oamenii din nou la stadion, pentru că fotbalul atrage oamenii, este sportul rege, toată lumea iubește fotbalul și Timișoara are nevoie de fotbal. Pe cât timp mai ai contract cu Poli? Contractul meu cu Poli expiră în vară, acum, acestea. Dacă ți se va propune prelungirea, vei accepta? Am în calcul, am vorbit cu cei din conducere, am în calcul, dar vreau să vedem ce se întâmplă. Sigur că da. Cine e agentul tău? Nu mai am agent. Nu mai ai agent. Pe cine ai avut? Pe Bogdan Apostu. Pe Bogdan Apostu, fost jucător de Liga 1, cunoscut mai ales pentru implicarea la UTA și la Corvinul Hunedoara.
De ce ai renunțat la Bogdan Apostol? Ai renunțat după venirea la Poli la Bogdan Apostol? După ce am venit la Poli, am și încetat contractul cu el. De ce? El voia să te ducă în altă parte? Nu, ideea că el este un agent foarte bun, are foarte mulți jucători, doar că ar trebui să își managereze timpul, să aibă grijă de fiecare în parte. Am înțeles. Într-adevăr, sunt mulți jucători și cumva trebuie să ai grijă de fiecare. Știu unde bați. Și nu e greu la vârsta ta să fii fără agent? Ești încă tânăr pentru activitatea sportivă. Bănuiesc că prezint și interes pentru unele cluburi. Nu știu, asta am spus-o mai demult. Cel mai bine te reprezinți tu în teren. Cu evoluții bune, sunt convins că și echipele se interesează de tine. Nu ai nevoie neapărat de un agent. Da, este pentru parte o gândire sănătoasă. Grație acestui internet, emisiunea noastră va putea fi urmărită și de prietenii tăi din copilărie, de la Bacău. Da. Va rămâne permanent pe canalul oficial al televiziunii noastre, Teleuniversitatea. Și te rog pentru finalul emisiunii să le adresezi un gând lor, dar și fanilor poliști care te așteaptă cu noi goluri de generic, de ce nu? În primul rând vreau să-i salut pentru că cu mare parte din ei nu prea mai țin legătura. Când ne vedem întotdeauna, ne salutăm, vorbim ca și cum ne-am văzut de câteva zile. Dar vreau să-i salut. Iar fanilor noștri vreau doar să le spun să fie în continuare lângă noi, la fel cum a fost și până acum. Pentru că, într-adevăr, cu ei în spate totul e mult mai ușor. Iar noi O să dăm totul în aceste 6 meciuri, să nu-i dezamăgim. Cătălin Oanea, eu îți mulțumesc tare mult că, iată, în ziua ta liberă, o zi liberă după, cred că, de mult timp, destul de mult timp, ai venit în emisiunea noastră. Îți doresc să pui umărul la salvarea echipei de la retrogradare. Și te mai așteptăm aici, repet, nu neapărat după goluri din astea, nici atacanții pur sânge nu reușesc să dea numai goluri de generic. Pare un om foarte serios și dedicat echipei, repet, de astfel de jucători să tot ai parte. Mulțumesc tare mult! Eu vă mulțumesc de invitație și oricând cu mare drag! Stimați telespectatori, ne revedem miercuri la Istoria Fotbalului. Între timp, tot miercuri seara, la Torino va avea loc turul finalei Cupei Challenge la volei feminin, unde CSM Lugoj, despre care deja am vorbit în emisiunile noastre precedente, va încerca să aducă un trofeu sportului românesc și bănățean, jucând însă contra unei mari favorite la cucerirea acestui trofeu încă dinaintea startului ediției, echipa Fenerbahçe de lângă Torino. Returul va avea loc exact o săptămână mai târziu, miercuri 22 martie, la Timișoara, în sala Constantin Jude, ora 18:30. Vă spun de acum lucrul ăsta, să luați în calcul, că intrarea va fi liberă și capacitatea sălii este totuși una extrem de redusă, așa cum am văzut și aseară la gala de kickbox organizată de Cătălin Moroșanu la Timișoara. De astfel de evenimente are nevoie sportul timișorean. Să ne revedem cu bine și vă mulțumesc frumos!